Am comandat de pe AliExpress că erau la preț de 3 în 1, oferta asta Choice, tot felul de dispozitive, casa inteligentă, respectiv senzor de mișcare, care e un dispozitiv din ce scrie aici cu tehnologia Zigbee. Un dispozitiv care semnalizează deschiderea geamului sau a ușilor. Amazon Alexa, tehnologie Wi-Fi. Unul asemănător cu tehnologie Zigbee. Iar un senzor de prezență sau de mișcare, un senzor Wi-Fi cu detecție de umiditate, inundație, un switch, care și asta zice că merge cu Amazon Alexa și Wi-Fi. Toate astea au fost de la 15 la 22 de lei bucata, la fel și ăsta, care e o priză cu comandă vocală Amazon Alexa și separat am mai cumpărat această portă de acces cu tehnologie Zigbee și Wi-Fi, care a fost mai scumpă, a fost 40 de lei, care comandă în principiu toate aceste dispozitive. Ce înseamnă Amazon Alexa? Se folosesc comenzi vocale pentru a comanda dispozitive inteligente din casă. Zigbee comparativ cu Wi-Fi. E o tehnologie asemănătoare cu Wi-Fi-ul, cu diferența că Zigbee-ul folosește o bandă mult mai îngustă pentru transmiterea de date și comparativ cu Wi-Fi-ul, care se leagă direct router cu dispozitiv, router cu dispozitiv, la Zigbee conectează și dispozitivele între ele. Cam asta e șmecheria, cu diferența că la Zigbee distanța până la care poți conecta dispozitive cu porta de acces, cu routerul, să zic așa, dispozitivul de comandă, nu router. Dispozitivul de comandă e mult mai mică la Zigbee, undeva la vreo 40-50 de metri. Am impresia până în casă 30 de metri, chiar 20, afară e un pic mai puternic. La Wi-Fi poți să le conectezi la orice distanță dacă ai un router bun. Să vedem cum arată dispozitivele. Dispozitivul ăsta, portă de acces, e mic, deci gândiți-vă că toate astea au câțiva centimetri, ăsta are 5 pe 5, e atâta de mic, îl ții în palmă. O să fac câte un film separat pentru să vedem cum le pot conecta. Hai să desfac și priza cu Amazon Alexa și Wi-Fi. O să vedem și cum funcționează. Priza normală și cu un buton, deocamdată nu știu cum merge. Asta e senzorul de mișcare care se pune în casă, mic, din calea afară. Toate astea trebuie conectate la telefon să te anunțe prin această portă de acces, router, ca să zic așa, care se alimentează pe 5V. Pentru un cablu trebuie să-l pun la un alimentator de telefon.
switch-ul, care și ăsta e, cred că atâta de mic cât se vede. Intrare, ieșire, o să-l conectez și o să văd cum funcționează. Cam atât, mulțumesc. Bun, am scanat codul QR care e pe manualele astea de pe aici și mi-am instalat aplicația Smart Life. O deschidem. Acum fac prima dată chestia asta, să vedem și cum are. Adăugați un dispozitiv. Asta văd că caută automat dispozitiv, așa că să bag dispozitivul ăsta de comandă în priză, să vedem dacă îl și găsește. Care un buton de reset, să-mi apăsa pe el. Bifează ceva acolo cu roșu, care clipește, să vedem dacă găsește ceva automat. Dacă nu găsește, o să-l introduc manual. El clipește, cel cu roșu, este un roșu și un albastru. Eu zic că deja trebuie să-l găsească, hai să vedem dacă îl pot introduce manual. Bun, mă duc la dispozitive de control. După cutie wireless gateway nu văd nimic aici. Are și Zigbee, hai să încerc cu prima. Îmi cere de la internet parola și să o băgăm. Bun, le-am băgat, dau următorul. Zice confirmă dacă indicatorul semnalizează. Da, cel roșu semnalizează, confirm. Vedem dacă îl găsește. S-a oprit. Mai apăs o dată. Zice că l-a găsit, finalizat. Bun, să vedem ce vrea să... Bun,
Bun, zice adăugați subdiviziune. Hai să vedem. Dacă LED-ul nu clipește, vă rugăm să resetați dispozitivul, iar bun, hai să vedem. Băgăm în priză. Ținem apăsat până clipește. A început să clipească. LED-ul clipește. Apăs pe LED-ul clipește. Dacă găsește priza. Bun. Am adus un senzor să văd ce dacă le bag pe amândouă odată, poate găsește din două unul. Resetez și ăsta să clipească din două, poate îmi găsește unul. Deci mi-o găsesc senzorul de prezență. Să vedem dacă și funcționează. Am înțeles că ăsta funcționează de se rup cam la 40 de secunde, adică la 1 minut. Dacă trece cineva. Se pot face tot felul de setări. Nu am chef de umblat pe ele. Ideea e că a reușit să adaug majoritatea dispozitivelor. Până la urmă le-au luat automat. Dispozitivul ăsta de comandă care nu consumă nimic, adică încărcătorul meu de telefon îmi arată tensiunea care are și amperajul pe care îl distribuie. Amperaj 0, adică 0,0. Bun, încercăm priza. Smart plug. Priza e asta, e băgată în priză. Apăsăm pe buton, s-a pornit. Am oprit-o. Bun. Hai să acopăr senzorul de mișcare. Să sperăm că nu mă detectează. Bun, mergem înapoi. Mai am senzorul de deschis ușa, care îmi zice că bateria e 100% încărcată. Are niște setări de închidere, de deschidere și de baterie să-ți arate. Bun, să-i facem o probă. Deci când s-a deschis ușa, m-a și semnalizat. Îi dau X pe telefon. S-a închis. Mi-au zis că s-a închis ușa. Bun. Mai am ăsta de apă, senzorul de apă.
care ce mi-arată să vedem dacă pun o picătură de apă, vedem dacă îmi se arată ceva. O să-l bag în chiuvetă, că n-am ce face. Eroare de rețea, verificați conexiunea. Mi-a arătat. Deci ăsta funcționează. Și să văd senzorul de mișcare. Care și ăsta nu semnalizat. Deci în principiu cu 15 lei, încă 15, ăsta cred că a fost vreo 20, ăsta 40, ăsta vreo 20 de lei, cu în jur de 1.000.000 și ceva, poți comanda o priză, îți semnalizează senzorii dacă ți intră cineva în casă, dacă ți-e ușa deschisă sau închisă, dacă ai inundație. Cam așa pe scurt. Aplicația îți apar toate dispozitivele, cred că le poți și șterge, să le reintroduci din nou. Cam asta e. Hai să mai fac o probă cu becul, smart plug-ul. Interesant. Poți să-i bagi de la cât la cât, adaugă în ce zile, când să se pornească, între ce ore. La mine deocamdată nu e cazul. Facem o probă cu ușa deschisă. Bun, închidem ușa și m-a semnalizat că mi s-a închis ușa. Cam asta, pe scurt.